Suntem mici, dar cu putere. Nei, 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 nei. Noi avem și mitraliere. Nei, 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 nei. Pauza! Nu contează, mi-au mandat. Nei, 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 nei. Pauza! Dar eu am mână de dat. Nei, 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 nei. Nu pot da pentru pauza cu mândrei. Suntem mici, dar cu putere. Nei, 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 nei. Noi avem și mitraliere. Nei, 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 nei. Pauza! Nu contează, mi-au mandat. Nei, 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 nei. Dar eu am mâna de dat. Nei, nei, nei. Și partea aia, partea din Franța. Ios! Cocalari, cocalari, au zăpăcit toți dușmanii. Cocalari, cocalari,